Până acum mă prezentam în fața dumneavoastră doar ca lider de partid. Din această postură îmi puteam permite să fiu și pătimaș și să împărtășesc anumite viziuni cu o coloratură ideologică pronunțată. În scurt timp, însă voi fi ales președinte al Republicii Moldova. Iar această funcție mă obligă să-mi asum cu totul altă misiune. Un șef de stat trebuie să fie principalul factor unificator al unui popor. În acest sens, îi voi trata cu egal respect absolut pe toți. Dragoste și răspundere față de toți cetățenii țării, indiferent de preferințele lor ideologice, culturale sau geopolitice. Atât timp cât aceste preferințe și acțiuni nu vor amenința însăși existența statului. Consider că șansa noastră de a deveni un stat prosper depinde de capacitatea de a ne asuma toate etapele istorice prin care am trecut. Republica Moldova este țara noastră. O altă patrie nu avem.